ice. Never gotta roll with ice. These brothers my guys. Know that they fly. Know that they ride or die. I keep well on my side. DJ ice. Never gotta roll with ice. Salut, eu am găsit la un nou episod de Roblox alături de Alexandra Adrian. Salutare! Andrei. Salut! Andrei XP, mamă, să le zic așa. Intru eu. Bun. Eu o să dau drumul la muzicuță. Da, dar nu așa tare ca înainte. Da, aia a fost intro. A fost un minut. A mea mi-a dat să nu se activă. Mă, sunt activă. Și de un refren. Poți să vin eu aici? Nu. Uite că te apare. Nu mi-apare. Ia să nu. Ia să nu mie. Pentru acest intro, să zic așa, pentru că vreau să fim de la pregătit cu Roblox, dar noi... Nu. Ok, nu trebuie la intro. Nu uitați de like și subscribe. Aoleu. Te las uniforma? Da, eu sunt roșu. Eu am asta. Hai de mă, că Așteptăm, dacă nu ne bagă. da. Ia, ce? Da, tare. Wow! Uite sucul. E easy. Easy, dacă nu trece. Mai ales totul cu slabă. Dar ce fac ăștia cu mingile ăștia? Aia se plimbă fungile. Se joacă. Ai, că e asta de la noi, dacă nu dă niciunul, că ăștia albastru. Ce e? A, e roșu. easy. Wow! Easy. Bravo. Bravo! Mi-a plăcut. Ai intrat? Mi-a plăcut așa pronzare. Da, frate. Tu intri? Nu. Da. E de la albastru. Logic. Cred că nu știu este Nu, vorbitor. nu. Că e și o limită. Am zis să ne jucăm Piggy, dar era super. Cool. Mesaj. Mesaj pe telefoane, pe telefoane! Bă, suntem la Sit. Da! Cred că am apăsat pe ăsta. Îmi pare rău, Andrei, îmi pare rău că te-am dezamăgit. Du-te cu copilul tău pe gât. Hai că acum am eu cu echipa mea. Uite-l și pe ăsta cu copilul pe gât. E rușine. Hai că stai să vezi când sare, Hai să more. care se bag toate numai la aia. Ia să vezi cum una. Una. Hai că una. Eu am sărit, dar nu-mi face. Hai, noi suntem acum. Noi Ăsta cu copilul pe gât e cu noi. Dar dacă e mai înalt. Andrei o să mor. Oh my god! Pe care m-a pus Nu știu, uite. Dive? Da. Dive. Nu, ăla primul. Dar știi care mai. Wow!
Iar am făcut. M-am pus sus și n-am căzut. Am hack-uri eu. S-a câștigat acolo, Andrei, cu hack-ul ăla. Dacă nu câștigam acolo cu hack-ul. E serios, bă. Eu știu să fac hack-uri. Și eu fac hack. Eu sunt roșu. Și eu sunt roșu. Noi trei suntem într-o echipă. Noi trei. Noi trei suntem într-o echipă. Hai, Andrei. Nu! Wow! Asta e hack! Bravo, mă! Genial! Omule! Mă până face... Ce-i asta? Ce hack? Cum se cheamă? Super easy. Bă, dacă pierde la super easy, asta pierde la super easy. Wow! Wow! Hack-ul! Wow, ce fain! Dar chiar merge hack-ul. Bă! Te pun și rapid sar, nu? Da. Cum mă pun în cap? Ăsta, ultima? Da, ultima. Nu merge la asta. Nu? Ba da! Da, așa, așa. La tine nu Prea merge. târziu când că nu m-am gândit. Că voi, unul mi-a risat pe buton. Mie mi-a mers Nu controalele. Nu! Asta e cu copilul. Nu în capă. Hai, că aici pierd. Oh my god! Bă, când putem noi trei, o să pierd. Nu, că eu câștig. Și eu. Tu ești de mine. Da, ușor. Dar eu pot să fac. Trebuie să sari. 3, 2, 1! Eu, dar la feream în locul tău nu mă feream. Nu mai feream. Bă, da. Cum? Hai, noi trei. Cronometru acolo sus dacă vezi. Unde? Noi n-avem. Voi n-aveți pentru că voi nu filmați. Și eu am reușit cumva să merg. Hai, frate! Acum suntem noi trei, cred. Sau ei trei, dar cred că noi trei. Am mai intrat una la noi. Oricum să terminăm meciul în care suntem numai noi. O să fie și mai greu ca să o facem pe aia când noi suntem trei. Da. Eu vă zic că Eu mă duc. Fac hack-uri? Nu-mi vine să cred că nu ai ieșit hack-uri. eu am reușit. Ce? Ce echipă sunteți voi? Încă nu. Încă nu. Super easy. Wow! Hai, mă, nu ne-a dat normal. Dacă sigur pierd. Wow. Oricum, aia a fost. Cred că ea trei se joacă împreună. Că fiecare s-a dus acolo și s-a pus într-o poziție. Păi unde vroiai? Că nu mai aveau. Nu! Acolo era gaură. Și fiecare... Tot s-au pus împreună. Da. Eu am 110. Nu zic că este albastru. Andrei singur. Oh my god, o să câștigăm că ei o să piardă, că Andrei nu știe să joace așa bine. Nu trebuie să mă gândesc în față. Ai pierdut? Wow! Bravo, tăticule, bravo! Bravo! Bravo, mama! Cred că eu spun. Dar m-a luat controle. Dar cum e că nu știi engleză? Aha! Asta nu știu. Wow! O să încerc hack-ul, nu cred că o să-mi iasă, dar... Tu. Prostas. Adică cine? De două. Încă dacă cine mai vine, De ce nu? Nu.
telefonul. Tu nu mă auzi. Nu mă auzi și eu nu te aud. Treaba aia. Am început la noi și când am vreau să Adu punct, Andrei. Adu. Pe care s-a vorbit pe teren? Adu. Gata, că câștigăm. Nu, asta nu câștigă de trei, care e viața. Nu, mă, 11 minute. E imposibil. M-am uitat peste copilul ăsta. Să vezi că nu este pe prima echipă. Ah. 30 de la dacă câștigi. În care sunt pe statistica, nu știu. Da, dacă câștigi de tot, nu. Dar nu te zi mai tot. Super easy. Lasă că au numai 10. Nu, și dacă câștigi de tot, o să aibă 30. Nu să câștigăm. Dacă văd, dacă nu câștigăm, dar... Da. Aia este. Bun, hai dați-vă că fac trecuri. Ba, nu o să câștigăm. Hai cu Egalitate! Noi plecăm acasă? Nu, nu să zic ăla cu copilul. ieri. Mă, cam cât a fost episodul, sper că v-a plăcut și ne vedem data viitoare. Pa, pa! Pa, pa! Uitați